Bună ziua și bine ați venit în bucătăria mea sau bucătăria lui Roxy Cinela. Ce credeți, că a scăpat de mine? Nici o șansă. Mi-am luat și eu o pauză de câteva luni bune. Pentru că așa e când te cauți. M-am dus la medic să mă caut și mi-am căutat, dar m-am liniștit. Și m-am gândit că dacă tot m-am pus cât de cât pe picioare, să vă nebunesc un pic, să începem iarăși să ne distrăm. Așa că pentru astăzi am pregătit lobodă. Vom face o ciorbiță de lobodă. Și ca să nu vă nebunesc din prima, să vă plictisesc, mi-am pregătit aici ceapă, ardei, morcov, țelină, pătrunjel, păstârnac, bineînțeles frunzele de lobodă. Voi mai pune borș, leuștean, voi face și cu omletă pentru că nu ținem post. Și să ne apucăm de treabă. Începem prin a pune un pic de ulei. După care începem ușor să adăugăm legumele. Voi pune întâi ceapa la mermelit un pic. Am lăsat un pic uleiul să se încingă și adăugăm ceapa. Bineînțeles, jumate paragaz. Adăugăm și un pic de sare. Am lăsat un pic ceapa la mermelit, la înmuiat. Voi adăuga restul legumelor, respectiv ardeiul, morcov, țelină, pătrunjel, păstârnac. Și la fel le lăsăm un pic să se prăjească. Să se moaie. Legumele noastre s-au cărcălit, s-au muiat, s-au făcut. Vom adăuga apă. Și le vom lăsa să fiarbă cât tăiem noi frunzele de lobodă. Înainte să-i pun capacul să fiarbă încet, acoperit, ce vreau să vă mai arăt, eu am păstrat și niște codițe de lobodă pe care le-am tăiat și cu care voi face aici bâldıbuc. Amestecăm și până tăiem frunza la câini sau frunza de lobodă, acoperim și lăsăm să fiarbă. Eu l-am lăsat la foc mediu spre mic. Pentru că legumele fierb, ne apucăm și de frunze. Eu le tai mai din topor, așa. Nu le tai foarte mici, pentru că ele oricum se moaie, se topesc. După cum vă spuneam, noi mâncăm ciorba de lobodă și cu omletă, nu ținem post, pentru care mi-am pregătit ouăle, cât fierb legumele, fac și omleta, o pregătesc, ca în momentul în care adaug loboda și o mai las un pic să fiarbă, să le am pe toate gata. Am spart ouăle pentru omletă, le bat, le pun la prăjit. Nu vă mai arăt pentru că toată lumea știe să fac o omletă. Vă arăt finalul. Dacă vă întrebați ce fac eu cu atâtea ouă, am termite care fac 13-14 pe lângă mine, că vor și ei omletă. De pentru care am spart cele 10 ouă, că la noi așa se mănâncă, jumate la ciorbă, jumate la termite, să-și potolească acum pofta. Punem și omleta. Fota s-a supărat, a pornit. Aici omlețica, aici ciorbița, acum suntem gata. Am lăsat legumele la fiert aproape 10 minute.
Omleta aproape gata și ea. Voi pune acum frunzele tăiate de lobodă. Să fiarbă împreună cu legumele încă câteva minute. După care, la final, omletă și, bineînțeles, borș leuștean. Și lăsăm la fiert. Cum la mine trebuie tot timpul să intervină câte ceva, bineînțeles că am fiert ciorba prea mult. Au venit 10.000 de prieteni, 15.000 de curieri și a mai sunat și telefonul. Deci am lăsat-o la fiert și asta a fost. Drept pentru care acum voi adăuga borșul, care a fost fiert înainte. Bineînțeles, s-a mai răcit între timp, deci o să iasă ceva vis. Și tot acum voi adăuga și omleta. Ce a rămas, pentru că termitele au mâncat. Am făcut-o franjuri cât s-a putut. Mai dăm un clocot, punem leușteanul și ciorba noastră este gata. Voi opri focul la ciorbă. Am oprit focul la ciorbă și punem leușteanul. Am potrivit de sare și piper și lăsăm un pic cu capac să se îmbine toate mirosurile, pe care să se îmbine toate gusturile. După care punem în farfurie și servim masa. Ciorba mea este gata, sau ciorbizda mea de lobodă, cum îi zicem noi, este gata. Așa arată. E nebunie. Să și gustăm. Mamă, te scoală după boală. Deci e acră, exact cât trebuie. E nebunie totală. E exact ce trebuie după o iarnă lungă și urtă, după gustul meu. După gustul altora, n-a fost chiar așa de urâtă iarna. Asta a fost rețeta mea de astăzi, după o absență lungă. Dar am revenit cu forțe proaspete să vă nebunesc în continuare. Mulțumesc că v-ați uitat la mine, sper să o faceți în continuare și vă recomand să încercați și varianta mea de ciorbă de lobodă. Vă pup!